regăsit, dragi telespectatori! Astăzi, permiteți-mi să deschidem emisiunea cu un salut tuturor celor care sărbătoresc Sfântul Gheorghe. La mulți ani, să trăiți și să urmăriți cât mai mult Dacia TV, să vă implicați aici, în comunitatea noastră din Italia, în rezolvarea unor probleme. Avem o emisiune maraton, stimați telespectatori, în această seară, o emisiune prin care o să vă prezint din nou niște oameni valoroși ai comunității noastre. Eu sper că într-o zi să vorbim despre ei ca despre niște eroi, pentru că sacrificiile care se fac în aceste zile chiar sunt foarte mari. Sunt foarte mari, dar lăsăm deocamdată, pentru că sunt în deschiderea emisiunii și vreau să mulțumesc deschis public Bisericii Ortodoxe din Roma, din Italia, pentru deschiderea care a oferit-o în aceste zile în implementarea proiectului nostru de suflet, implementarea proiectului de datorie civică a comunității românilor de aici, din Italia. Mâine, în toate bisericile ortodoxe, preasfinția sa, episcop Siluan, a binecuvântat ca voluntarii Asociației Române din Italia să desfășoare o activitate de strângere de înscrieri pe listele electorale. Mulțumim pentru această deschidere foarte importantă. Acum am înțeles cu toții rolul important al bisericii în toate activitățile care le avem, începând de la hrana spirituală, care o primim de fiecare dată când mergem în biserică, dar continuând cu voluntariat, cu întrajutorarea celor mai slabi. Și iată, astăzi vorbim de un proiect care nu a fost posibil să-l implementăm în comunitatea noastră în ultimii ani și astăzi ne bucurăm de un sprijin extraordinar de important, poate aș spune cel mai important sprijin care l-a primit românii din Italia, din partea Bisericii Ortodoxe. Faptul că se vor face înscrieri în fața Bisericilor Ortodoxe mâine, în ziua floriilor, când enoriașii vor fi într-un număr foarte mare, înseamnă foarte mult. Este un gest important, un gest de deschidere, un gest de implicare real. Foarte mulți vorbim despre datorie civică, despre implicare, asociațiile vorbesc despre aceste lucruri, dar real, iată că nu se face mare lucru. Mulțumim din suflet preasfinției voastre, Părinte, pentru cum călăuziți Biserica Ortodoxă aici în Italia și vă urăm multă, multă sănătate. Sper ca într-o zi să vă avem aici în studio, lângă noi și să ne dați binecuvântarea pentru tot ceea ce vrem să facem noi pentru credincioși și ortodoxi din Italia. Clar, vom discuta în această seară și despre alte organizații bisericești importante care s-au implicat cu adevărat în proiectul nostru de suflet, implicare civică, așa că suntem într-o colaborare la 365 de grade între cele mai importante instituții și organizații românești în Italia. Când vorbim despre organizații, astăzi eu vă pot confirma, stimați telespectatori, că singurul punct de reper pentru noi românii din Italia rămâne în continuare biserica. Nu vorbim despre asociații inexistente, nu vorbim nici măcar despre Asociația Română de Italia, care, da, are un calendar destul de bogat cu activități, dar nu reușește. Nu reușește să facă nici măcar un procent minim din ceea ce face Biserica Ortodoxă. Așa că trebuie în continuare să fim apropiați, să ne alăturăm clericilor pentru toate programele care ne le propun și să facem împreună ca această comunitate românească din Italia să fie una dintre cea mai respectată comunitate de străini. Pentru că ne merităm acest loc. Permiteți-mi, dragi telespectatori, să încep emisiunea prin a vă prezenta, cum v-am spus mai devreme, invitații noștri, eroii noștri, pentru că acești oameni și-au pus
la dispoziție tot timpul lor liber și munca lor și activitatea, au pus-o la dispoziția noastră a tuturora. În aceste zile, candidații pe care urmează să vi-i prezint au făcut o activitate enorm de mare. Au muncit pe brânci, cum s-ar spune, 18 ore pe zi. În timpul zilei, în relația cu dumneavoastră, poate mulți dintre dumneavoastră i-ați întâlnit pe teren, unde v-au prezentat programa electorală, v-au prezentat obiectivele care vor să le ajungă. Și mulți nu i-ați întâlnit pentru că n-aveați cum. Ei, după ora 18, în comandamentul nostru care l-am organizat, se lucrează la programa electorală, se lucrează la strategii, se face o adevărată campanie. Când telespectatorul nostru aude campanie electorală, poate că rămâne așa, Doamne, iar politică. Nu. Aici nu este politică. Aici este o îndatorare civică nemai întâlnită din timpul romanilor, de când erau dacii până astăzi, au trecut 2000 de ani, în perioada în care noi și strămoșii noștri nu am putut să facem mare lucru, să fim reprezentați în acest minunat oraș, în cetatea eternă. Astăzi o putem face. Așa că trec direct la invitații din această seară. Cum v-am spus, eu îi consider și niște eroi, pentru că o să ajungeți la vorba mea. Merită. Merită tot respectul acești oameni și încep de la principala personalitate a vieții românești de la Roma, Laura Văsii. Bine ai venit în emisiunea noastră și îți mulțumim că există. Laura este candidat din partea comunității, din partea Asociației Române de Italia, în funcția de consilier la Primăria Romei. Vom avea în această seară tot timpul necesar să le prezentăm telespectatorilor noștri, dragă Laura, program, nu neapărat programa, pentru că este încă în continuare în dezbatere publică, dar măcar ceea ce s-a întâmplat în aceste prime zile de campanie adevărată. Îți mulțumim că existi. Domnule Cristescu Gheorghe, ați demonstrat ceea ce puțin dintre conaționalii noștri au reușit să o facă, puțin dintre membrii Asociației Române de Italia au reușit să facă în așa scurt timp. Dumneavoastră ne-am cunoscut câteva zile, v-ați suflecat mânicele și ați dat drumul la o mașinărie impresionantă. O mașinărie care funcționează perfect. Relația cu prietenii, cu colaboratorii, cu rudele dumneavoastră, relația cu comunitatea din localitatea în care trăiți s-a demonstrat a fi una extraordinar de bună, întrucât ați adus rezultate. Să înscriu românii pe listele de vot și vă mulțumim pentru tot ce faceți. Bună seara și bine v-am regăsit! La fel modest ca dintotdeauna, scurt și cuprinzător, cum spunea maică mea. Daniel Filiza, iarăși o excelență a lumii românești de la Roma, reprezentant nu doar al sectorului 6 din Roma, unde este cea mai mare comunitate de români, dar reprezentant în egală măsură și a Bisericii Pentecostale. Îți mulțumim pentru deschiderea și pentru implicarea domniei tale în acest important proiect pe care îl avem aici la Roma. Bună, Eugen, și eu îți mulțumesc pentru invitație. Asta denotă faptul că a început totuși să ne intereseze foarte mult să fim uniți. Unitatea comunității noastre românești înseamnă foarte mult. De aceea italienii am văzut că privesc cu interes spre noi. Cred că o să avem un cuvânt de spus în următoarele săptămâni, luni și va trebui să demonstrăm că suntem oameni cu principii și putem să strălucim aici la Roma. Foarte frumos spus. Da, dintotdeauna spuneam că idealul de unitate al comunității românești în Roma este prea măreț, ne depășește. Nu am găsit în ultimii 25 de ani un proiect care să ne da această șansă prin care să cooperăm, să colaborăm religiile între noi, asociațiile, dar și comunitatea de oameni muncitori și cea de oameni de afaceri.
Deci era pentru noi imposibil un proiect de suflet al comunității care să facă unitate. Iată că se poate. Unitate într-un proiect în care interesele noastre se regăsesc. Trăim în cetatea eternă. Trebuie să ne spunem cuvântul aici, trebuie să ne facem datoria în față de acest oraș minunat, trebuie să ne implicăm civic, nu doar să contribuim la dezvoltarea economică, pentru că toți noi care trăim aici, începând de la biletele de autobuz care le consumăm, carburantul și autostrada, înseamnă contribuție la acest oraș. Sunt cheltuieli care intră în bugetul orașului. Nu mai vorbim de hrana de zi cu zi și chiriile și alte cheltuieli care contribuie mult la dezvoltarea economică a orașului. Acum ne regăsim într-un proiect altfel, într-un proiect în care zicem, ok, suntem români. Noi ca și comunitate dorim să facem o schimbare și schimbarea consider că începe cu fiecare. Deci, dacă românii noștri se decid să meargă să voteze, se va produce schimbarea. Dacă nu doresc schimbare, nu vor merge la vot. Cine nu vrea o schimbare în bine pentru comunitatea românească? Toți vrem o schimbare în bine. Pentru că binele este comun. Se vorbește de comunitate. Va trebui să pavăm străzile Romei doar cu intenții bune? Nu. Va trebui să pavăm străzile Romei cu intenții bune și acțiunile noastre spre bine. Deci asta înseamnă o acțiune, înseamnă să ne unim și să avem același scop. Tocmai de asta ne-am strâns aici împreună cu Laura, cu Gheorghe și consider că în spatele nostru este o armată. Ne-am strâns în jurul Laurei, noi proiect. Aici prezenți și cei din care ne privesc. Este proiectul, sigur. Este o armată în spatele nostru. Românii au valoare și valoarea consider că o dă nu doar o idee, ci acțiunea noastră care o să o facem în curând. Adică să ieșim la vot. Atunci avem valoare. Spune-mi. Da, într-adevăr, eu sunt în total de acord cu tine. Mă gândeam totodată, când puneai accent pe cuvântul valoare, valoarea fiecăruia dintre noi se regăsește într-un gest normal de participare, de implicare. Valoarea fiecăruia dintre noi se regăsește în a-ți face datoria față de societatea în care trăiești, în a merge și a-ți desemna reprezentantul tău, primarul tău. Pentru că noi vorbim aici despre alegerile locale de la Roma, când suntem chemați să alegem primarul Romei, da, și consilierul nostru desemnat, Laura Văsi, care a primit în această perioadă sprijin din partea celor mai importante instituții ale statului român, începând de la președinție, Guvernul României, Secretariatul General al Guvernului, Ministerul Afaceri Externe și continuând cu organizațiile de aici, din Italia, care sunt, până la urma urmei, cele mai importante. Am povestit mai devreme implicarea unor instituții care ne călăuzesc sufletele și viața de la naștere. Nu mai mă întorc pentru că am intrat deja într-o dezbatere mai electorală. Daniel, vreau să rămân totuși la tine pentru că te văd convins, mai convins ca data trecută pentru misiunea care vrei să ți-o asumi. Și aș începe cu primul argument în discuție din această seară. Cum decurg înscrierile pe listele electorale? Vreau să vorbim în prima fază de partea pozitivă, reacția pozitivă a comunității, ca să alimentăm și să încărcăm pozitiv telespectatorii noștri cu dorința asta de a ne implica. Pentru că partea negativă o vom discuta poate spre sfârșitul emisiunii sau într-o altă emisiune. Vreau să fie o emisiune pozitivă, care să ne încarce cu energia aia de care avem nevoie, da, zi de zi. O parte din oamenii cu care am discutat, am relaționat chiar și în ultimele săptămâni, au fost pozitivi pentru că ne-au și cunoscut, alții au și urmărit chiar emisiunile de pe Dacia TV și chiar săptămâna trecută m-au sunat oameni și zicea, este un fapt unic, nu s-a mai întâmplat să creeze un nucleu care
să protejeze și să producă, aș spune, chiar o avalanșă spre punctul terminus. Adică care este? Să avem oamenii noștri, oameni care ne vor proteja interesele noastre ca și români. Au fost oameni care chiar au spus, dacă eu am semnat, o să sun și pe fratele meu, să semneze și el, să depună documentele pentru că ne interesează. Asta înseamnă că oamenii se trezesc și au ajuns la concluzie că trebuie să ne pese nu doar de noi, ci chiar și de fiii noștri, pentru că mai puțin și o să vină a doua generație. Adică fiii noștri, fiicele noastre care peste un timp vor avea funcții importante chiar și în instituții din Italia aici. Cărora trebuie să le lăsăm o comunitate cât de cât trebuie organizată. Trebuie să lăsăm o comunitate puternică și nu doar puternică, bazată pe principii. Iar principiile trebuie să le pregătim de acum. Noi cred că de asta suntem aici, să îi provocăm și pe ceilalți să se gândească la fiii și la fiicele lor. Este important totuși să vedem în viitor. Pentru că, de fapt, viitorul începe acum, astăzi. Și în viitor o să avem ce să vedem. Da. Interesant de felul cum pui problema. Viitorul începe astăzi, schimbarea începe de la noi. Laura Văsii, cum ai interacționat în aceste zile cu electoratul, cu simpatizanții tăi, care sunt într-un număr foarte important până în momentul de față? Eu sunt plăcut surprins pentru că acest precedent care se realizează în momentul de față înseamnă mult pentru comunitatea românească. Este, poate am mai spus-o și o repet, iertați-mă pentru că mă repet de foarte multe ori, este cel mai important proiect care l-au avut românii în Italia vreodată și poate într-o mică, foarte, foarte mică măsură, răzbunăm un pic și voința strămoșilor noștri daci, care au fost demni de poporul lor, au luptat, inclusiv aici, la Roma, au contribuit cumva în acea vreme la dezvoltarea acestei acestui minunat oraș. Iată, astăzi ne întoarcem noi, punem noi umărul. Laura, eu știu că te-am văzut în activitate concret, te-am văzut cum discutai cu conaționalii noștri și erai plină de zâmbe și de bucurie când toți cei cu care discutai erau de comun acord și te impulsionau chiar mai mult. Îți spunea felicitări, sărbuna, doamnă, felicitări, mergeți înainte. Da, într-adevăr, zilele care le petrecem acum pentru mine sunt zile cu foarte multă încărcătură emoțională. Începând de la legători, de la simpatizații noștri, care vin în număr foarte mare și ceea ce mă impresionează în mod foarte plăcut și mă și emoționează, că vin și ne caută. Unde este doamna Laura? Am văzut pe Facebook, am văzut pe Dacia TV, am venit să o cunoaștem, am adus o prietenă, mâine mai vin cu două, doamnă, să ne ajutați, să ne reprezentați, curaj, noi suntem în spatele dumneavoastră. Deci s-a creat un fenomen extraordinar. Deci până acum s-a vorbit mult de unitate, de să face, nu să face, suntem în stare, nu suntem în stare, nu suntem la înălțime, suntem la înălțime. Eu am senzația că în aceste zile, această unitate pe care noi am încercat-o și ne-am străduit și nu știam cum să o facem, de unde să o luăm, începem să o aducem la îndeplinire. Este extraordinar ceea ce se întâmplă. În fiecare zi când merg la culcare și recapitulez ceea ce s-a întâmplat în timpul zilei, mi-amintesc de ceea ce îmi spuneai tu la începutul campaniei electorale, o să vezi, Laura, că o să fie ca un bulgăre de zăpadă, din ce în ce mai mari, din ce în ce mai... Exact, senzația asta este. Cu fiecare zi ce trece, vin și mai mulți. Valul de lume, lume fericită, lume plină de speranță, care vine și îți dă și ție încredere, că noi avem nevoie de încrederea oamenilor noștri. Fără ei nu suntem nimic. Nu putem merge înainte într-o campanie electorală dacă nu avem în spate suportul lor, încrederea care ne-o dau, energia pozitivă care ne-o dau.
Deci, și faptul că s-au alăturat și am creat această frumoasă echipă cu Gheorghe, cu Daniel, cu Puiu, Simona, Nelida, care în acest moment nu sunt cu noi pentru că sunt pe teren, este extraordinar. Aseară spuneam acasă, dacă n-aș vrea să termine campania electorală. Pentru că este atât de frumos ceea ce se întâmplă, că e... Păi... Ce-ți pare? O să-ți pare rău când o să termine. Da, dar eu vreau ca telespectatorii care ne privesc să-și dorească, cum de altfel eu îmi doresc, să ajungem cât mai repede spre sfârșitul campaniei cu rezultate. Exact. Pentru că noi vorbim aici, povestim despre aceste emoții, despre aceste ambiții ale noastre, despre proiectul de unitate, pentru prima dată pus în practică, aproape neinteresat din partea noastră și cu succes, pentru că funcționează. Eu aș vrea să ajungem repede, să zicem, ok, am reușit, acum hai să punem în practică programul electoral, Laura, pe care îl vom prezenta începând cu săptămâna viitoare, pentru că este în continuare în dezbatere publică. Exact. Și așteptăm din partea dumneavoastră, dragi telespectatori, români din Roma, așteptăm idei, propuneri despre acest program electoral. Nu vă ascund că sunt deja bazele, fundația este deja pusă la punct, pentru că se știu cele mai importante probleme ale comunității noastre. Sunt legate în continuare de copii, limba română în școlile italienești, unde există o prezență mare de copii români, este un obiectiv important. Grădinițe în limba română pentru copiilor românilor de aici este un obiectiv extraordinar de important. Pentru că am întâlnit foarte des cu naționalii noștri care nu au reușit să înscrie copiii la grădiniță, pentru că poate s-au organizat mai prost, dar poate s-au întâlnit și cu funcționarii ai primăriei romii rău intenționați, care nu i-au ajutat să rezolve problema. Scuză-mi. Aici vorbim de copii. Te rog, Laura, te rog. Referitor la ce spuneai tu de copii, ceea ce m-a, fiind mamă și femeie, normal că ceea ce mă impresionează foarte mult, că vin și cu copiii, vin familii întregi. Și vin și tu discuți cu ei și că, uite, doamna care ai văzut-o la televizor, copiilor, deci începe, așa zisă, nu? Îi pregătim pe a generație, îi pregătim pentru viitor. Este ceva, am reușit să creăm un fenomen extraordinar. Eu nu m-am gândit că, sincer să fiu, nu m-am gândit că o să avem puterea asta să o facem. Pentru că de-a lungul anilor s-a spus tot timpul, a, românii nu sunt uniți, a, nu se poate face, e multă invidie, nu e adevărat. Laura, când există bună credință... Exact asta vreau să spun. Trebuie să ai bună credință, să fii sincer, să fii transparent, pozitiv. Să nu ai în spate nici invidie, nici gelozie, nici... În momentul în care tu te prezinți, ești cu figuri luminoase, cu figuri concrete, este imposibil să nu dai încredere și celorlalți. Da, dacă îmi permiți, în mare parte românii spuneau... Ia spune ce partid este în spatele vostru. Și eu spuneam, hai să spun ceva nou. Nu este niciun partid în spatele nostru. Fără partide politice. Și asta, da, într-adevăr, și eu au zis, opa, zice, e ceva nou, chiar că sună bine. Asta înseamnă că putem totuși să avem încredere în voi. Cum este scris și pe spotul nostru, nu? Am hotărât să nu vă mințim. Bun, a minți este o alegere. Da, da. Ca partid. Cum de altfel... Sfârșitul campaniei sau viitorul vostru, dragi prieteni, va fi unul plin de compromisuri și de sacrificii. Pentru că trăim și veți activa într-o zonă unde este obligatoriu să faci compromisuri, să faci sacrificii. Compromisul. Compromisuri personale, nu în numele comunității. Compromisuri în sensul că va trebui la un moment dat să negociați cu partea politică niște drepturi ale comunității. Astea sunt compromisuri. Deci nu va fi neapărat cum vrei tu, Daniel, cum vrei tu, Laura, sau cum vrei tu, Gheorghe. Va fi cum
noi, comunitatea românească, vă impunem să fie. Adică dacă trebuie să atingem un obiectiv în primăria Romei prin care să rezolvăm o problemă a unor copii din cartierul Burgheziana, va trebui să găsim instrumentele alea și, din păcate, tot politice vor fi, prin care să faceți, dacă e nevoie, și un compromis. Pentru că asta înseamnă să te afișezi public. Înseamnă să te sacrifici 100%. Nu mai există neapărat demnitatea ta, pentru că zici, ok, principiile mele sunt religioase, sunt de natură, să nu cedez la un anumit compromis. Nu. Din păcate, eu vă spun, pentru că am fost strateg în mai multe momente din viața mea, în campanii din astea de implicare, de participare civică, și trebuie făcute compromisuri, dar compromisurile trebuie să fie dictate nu de dumneavoastră, dar să le primiți din spate de la comunitate. Dacă rog, permiți, Cristescu, pentru că am ajuns mai târziu la tine. Reluând ideea de la care ai comentat-o, pot să spun că am găsit surprinzător o coeziune și unitatea românilor. Numai că unitatea și coeziunea se strânge ori în jurul bisericii, ori în jurul unui grup sindical, ori în jurul școlilor. Noi ce trebuie să facem? Poate contrar de ceea ce se întâmplă, politica acum poate uni. Și acele compromisuri care... Nu-i politică, e politicele. Care zici tu, compromisurile se vor face în folosul comunității. Compromisuri pentru comunitate. Va trebui fiecare grup unit pe bucățica lui, să lasă de la el pentru celălalt grup de români. În momentul în care mergem în fața administrației, mergem în fața unui proiect, în fața unei măsuri care trebuie să o luăm, să avem aceeași poziție, o poziție unitară. Aș vrea să mă alătur și eu și să mulțumesc parohiilor ortodoxe, a tuturor confesiunilor cu reprezentanța etniei românești din Italia, pentru modul în care reușesc să țină uniți membrii comunității. Și pentru modul cum reușesc să se implice comunitatea. Să ne gândim că poporul român a rezistat tuturor prin religie. Prin religie și limbă. Gândiți-vă că, poate încep de departe, dar Burebista s-a implicat în bătălia Romei dintre Pompei și Cezar. A trimis un detașament de 600 de soldați. El a avut în spate un mare preot, Zalmoxis. Decebal la fel, l-a avut pe Decenea. Noi avem acești preoți care țin comunitatea unită. Trebuie doar să-i facem să lucreze împreună cu școala, cu sindicatele și cu celelalte. Cu noi, cu televiziunea, pentru că e important. Pentru că trebuie să luptăm toți împreună pentru a atinge anumite obiective care trebuie să le cerem, să ne le câștigăm din nou de la administrația locală, care nu este a noastră acum, dar trebuie să ne reprezinte și pe noi. E bine spus, asta este lupta pe care am lansat-o, să obținem un post de consilier în Primăria Generală a Romei prin candidatul nostru, Laura Văsi, și bineînțeles să obținem mai multe posturi de consilier în sectoarele Romei, și aici vom discuta în a doua parte a emisiunii despre candidații noștri și despre modul cum s-au organizat în teritoriu. Oricum, nu ne-ai răspuns, nu ne-ai răspuns cum ai întâlnit cu naționalii noștri, pentru că ți-ai desfășurat activitatea într-o zonă destul de interesantă, unde comunitatea românească este poate un pic mai unită, întrucât fiind periferică, într-adevăr, punctul de reper rămâne biserica și câțiva lideri în teritoriu. Da, vorbim despre cartierul Prima Porta, din cadrul municipiului 15, unde candidez ca și consilier. Este o comunitate ortodoxă destul de mare, ajunge la 2000 de persoane în zile de sărbătoare și își desfășoară slujba religioasă și activitățile lor într-un spațiu propriu, care poate ocupa 100-150 de persoane și ajung la 1500. Au chiar un demers spre administrație pentru obținerea unui teren care
de 3 ani a fost făcut și a rămas blocat. Teren pentru construirea unei biserici și a rămas blocat, nu se știe la ce etaj al administrației locale. Dacă nu ai pe cineva din apropiat să se lupte, nu. Ce am observat, iar o altă problemă foarte importantă, sunt 7.000 de români și nu au un spațiu propriu al lor pentru a desfășura activități culturale, educative, sociale, specifice etniei și culturii noastre. Este nevoie neapărat de un asemenea spațiu pentru o comunitate așa mare. Și referitor la electori, la votanți, pot să spun că am găsit aproape, sunt persoane care refuză, care sunt sceptici încă spre clasa politică și spre administrație, dar de altă parte se vede aproape o foame de a avea pe cineva care să te reprezinte. Și nu știu în ce parte să uite, să vadă cine ne-ar putea reprezenta. O foame de reprezentativitate. De reprezentativitate. Deci noi nu avem pe nimeni. Stă dosarul cu cererea în primărie de 3 ani și ne spun că e la primăria generală, dar nu știm dacă e la primăria generală sau e tot aici. Pentru că nu au control, nu pot controla, sau e dificil. Da. Deci foame de reprezentativitate poate că este... Este o realitate dureroasă, pentru că această comunitate românească ar fi trebuit să aibă reprezentanți cu mult timp în urmă. Pentru că așa cum spui tu, scuze-mă că te întrerup, în periferie s-a votat compact. Prima dată pentru Forțe de Dreapta, Forța Italia și așa mai departe, ultima oară spre stânga... Adică ne-a păcălit Forța Italia, ne-a păcălit PD-ul... Am vrut să fiu mai diplomat. Nu, de ce trebuie să fiu diplomat? Așa, adică nu suntem... Acum 10 ani au venit ăia și ne-au promis și după aia nu i-am mai văzut. Acum 3 ani au venit de stânga, nici ăștia nu mai văzut. Cu ce încredere să venim spre tine? Eu zic, hai să încercăm o dată să avem și un român să ne reprezinte, să vedem, poate îi dăm o șansă. Nu, este singura șansă. Este cu siguranță singura șansă, pentru că vorbim despre oameni care vin din mijlocul comunității, oameni complet dezinteresați de doctrina politică a unuia sau a altuia. Oameni care au înțeles că acest proiect este singurul care poate să dea o imagine mai bună comunității noastre și să rezolve probleme nu personale, pentru că nu trebuie să ne gândim acum că Laura Văsi va veni și va rezolva problema unei doamne care s-a certat cu vecinul de bloc. Nu o să fie posibil așa ceva. Dar dacă noi o să ajungem la concluzia că doamnele de la fix au o problemă, majoritatea dintre ele au o problemă prin care nu li se respectă, nu știu, ziua de odihnă sau alte drepturi, atunci, bineînțeles că va avea prioritate acea problemă spre rezolvare. Dacă vom descoperi că în cartierul Burgheziana comunitatea noastră este din ce în ce mai marginalizată și nu obține acel număr de posturi în grădinițe normal care îl au și nu vom reuși să implementăm cât de cât limba română în grădinițe și în școli, normal că va trebui să dăm prioritate acolo. Nu vom merge pe probleme din astea, știți, mi-am rupt piciorul la metrou și trebuie să mă ajutați. Nu! Vor avea cu toate problemele vor avea ascultare, dar vom încerca să compactăm așa pe importanța fiecărei probleme și să căutăm soluții. Pentru că, nu suntem politicieni, dragii mei, haideți să nu spunem, știți, vom rezolva toate problemele cele mai mărunte. Nu. Vom fi o mână de oameni credincioși și cu multă ambiție, care împinși de către dumneavoastră, eu vorbesc în numele colegilor noștri care vor candida, dar de ce vorbesc? Pentru că mă simt parte. Sunt acela care împinge, mă ocup de strategie, mă ocup de tot ce se mișcă, încerc, nu că coordonez, nu. Sunt implicat, pun umărul în tot ceea ce se face, pentru că mi-ar place să se întâmple cu adevărat ceva. Să știți, stimați spectatori, că această primă parte a emisiunii noastre o închei cu aceleași mulțumiri către dumneavoastră, pentru că existați,
pentru că în aceste zile ați demonstrat adevărata forță și adevărata imagine a comunității noastre, acea pozitivă. Am vorbit în această primă parte a emisiunii noastre despre care a fost reacția conaționalilor noștri în aceste prime zile de campanie electorală. Vom discuta în cea de-a doua parte a emisiunii noastre despre lucruri și mai pragmatice, despre cum trebuie să ne implicăm în continuare. Apropo, colegii mei din regie îmi fac semn că îmi mai îngăduiesc 30 de secunde. Pentru a putea participa, stimați spectatori, la acest mare proiect, mai avem în continuare doar două zile, până marți, 26. Putem să ne înscriem pe listele electorale. Mâine, de ziua Floriilor, la toate bisericile ortodoxe veți găsi voluntari de-ai noștri care vă vor ajuta să vă înscrieți pe aceste liste. Trebuie să aveți la dumneavoastră buletinul italienesc și în rest se ocupă colegii noștri pentru a vă completa formularele și a le transmite către Primăria Romei. Odată transmise aceste cereri, veți primi prin poștă la adresa de domiciliu unde locuiți tesele electorale, buletinul electoral, document care vă dă în sfârșit aceleași drepturi care le au și cetățenii italieni, adică să votați, să votați primarul Romei și în cazul de față nu mai trebuie să ne ascundem, să votați, să ne ascundem, nu mai trebuie să facem abstracție despre ce, obiectivul nostru cel mai important care l-am discutat în ultima perioadă, de a avea reprezentativitate în Primăria Generală a Romei și în consiliile locale, în sectoarele Romei. Stimați telespectatori, îngăduiți-mi după această primă parte a emisiunii să luăm o mică pauză de publicitate și ne revedem imediat după publicitate. Direct la emisiunea noastră de suflet Români pentru Români. Bun regăsit, stimați spectatori, pentru aceia care ați venit mai târziu în fața televizoarelor. De aici, din studio de la Roma, Dacia TV vă îndeamnă în continuare să contribuiți la emanciparea și la dezvoltarea comunității noastre, la implicarea civică, așa cum s-au implicat în această perioadă instituții, cele mai importante instituții ale statului român, începând de la Biserica Ortodoxă, care a binecuvântat ca în ziua de flori, în preajma Bisericii Ortodoxe, să se organizeze voluntarii Asociației Românilor în Italia și să înscrie pe listele electorale, pe ultima sută de metri, cât mai mulți români. Mulțumim de sută, dar vreau să mulțumesc totodată și altor instituții care au dat măcar sprijinul moral acestei acțiuni, acestui proiect, cum ar fi Guvernul României, Președinția României, Ministrul Afacerilor Externe și alte instituții ale statului român, pe care Laura Bosini a vizitat, a discutat personal cu reprezentanții acestor instituții, le-a propus câteva proiecte, eu spun, de interes național pentru România. Laura poate zice, nu, sunt doar proiecte de campanie, proiectele mele de campanie electorală și nu vreau să le împart cu nimeni și poate ar fi normal să fie așa și aș fi de acord cu ea. Dar, în prima parte a emisiunii am discutat aici despre cum a reacționat comunitatea românească în această perioadă la primul impact cu candidații care urmează să vi prezint în continuare pentru cei care nu ați fost în fața televizoarelor, repet, cum au reacționat când au aflat că la Roma, după 2000 de ani, cineva se gândește să aibă un cuvânt de spus în Primăria Generală a Romei, Laura Văsii, și în sectoarele Romii. În această seară doar doi dintre invitați, dar sunt și alte sectoare, sunt și alți reprezentanți ai comunității noastre care au hotărât să
pună umărul la acest proiect. Permiteți-mi să prezint în continuare, repet, pentru dumneavoastră, Daniel Firița, care este candidat în municipiul 6, zona Roma, Roma Sud-Est, cea mai importantă comunitate de români din Roma, spune că se regăsește în acest municipiu, deci vei avea foarte mult de muncă pentru comunitatea noastră. Daniel Firița, să mulțumim că existi. Da. Bine v-am găsit. Prefer să te prezint și după care urmează să ajungem iarăși la Gheorghe Cristescu, care are și el multe de povestit. Dar în această doua parte emisiunii aș vrea să discutăm, dragi invitați și cu acordul dumneavoastră, stimați spectatori, despre datoria civică, despre implicare, despre de ce este nevoie ca românii să iasă la vot? De ce este nevoie ca românii să fie implicați? Totul se învârte în jurul acestui obiectiv, implicare și datorie civică. Aici ne concentrăm în a doua parte a emisiunii ca să îi dăm un sens și acestei dezbateri. Da. Citeam odată în Biblie, în Sfânta Scriptură, și am găsit un lucru extraordinar în care spunea că Biserica lui Hristos este ca un trup. Atunci când o mână sau când un deget de la mână suferă, tot trupul suferă. Atunci când ochiul suferă, tot trupul simte repercusiuni. Așa este o comunitate. Când suferă unul sau o parte a comunității, toți ar trebui să simtă același lucru. Pentru că, de fapt, se vede. Când nu este unitate, nu se poate merge pe același drum. Iar drumul nostru, ținta noastră, asta este în perioada actuală. Să creăm o comunitate unită, să producem ceea ce nu s-a putut produce de-a lungul anilor, adică nu doar relaționare între noi, ci o unitate care să producă acel om care l-avem aici lângă noi, adică Laura, Gheorghe, eu și ceilalți care sunt deja implicați în acest proiect. Doar unitatea poate să producă acest lucru. Iar așa cum începusem, un corp trebuie să simtă împreună cu celălalt. Deci în corp sunt mai multe membre. Avem două mâini, avem două picioare, avem doi ochi. Nu toți putem să fim ochi, nu toți putem să fim picioare. Unul este mână și ne ajută. Unul este ochi și vede anumite lucruri. Dar toți împreună putem să formăm un corp bun pentru lucruri bune aici în zona asta, în Roma, unde suntem pentru un timp. Acel fenomen de care vorbea Laura mai devreme. Corpul se transformă în momentul de față într-un fenomen. Fenomenul este comunitatea, sentimentul trăit în comunitatea românească și obiectivul. Este un întreg. Un întreg de care discutăm în această seară. Și, repet, importanța participării la acest proiect aș vrea să fie discuția în această a doua parte a emisiunii. Pentru că... Asta vreau să spun. Scuză-mă, Eugen. Vreau să spun, spre exemplu, românii care sunt aici în Roma și au deja buletine de vot, testele electorale veche, de acum 3 ani, sunt valabile. Oamenii, mulți nu știu, chiar azi m-au întrebat. Zice, eu am de 3 ani, dar nu mai știu dacă pot să vii. Se poate merge cu acea testere electorală de acum 3 ani, doar să nu-și fi schimbat domiciliu și poate să meargă la vot. Oamenii trebuie să aibă informații clare. Mulți se opresc din cauza aceasta. Spun, până mi-ajunge mie acasă, nu mai merg să votez. De aceea, oameni buni, mergeți și votați chiar cu testerea veche. Este valabilă. Pentru că în momentul când ai tesele acasă, soția, chiar fiii, dacă au trecut de 18 ani, deja sunteți o echipă care puteți să mergeți împreună cu noi. Și totul merge pe bază de echipă. Mi-aduc aminte chiar în Biblie, Iisus trimitea doi câte doi. Zice, mergeți și predicați Evanghelia, doi câte doi. Ia gândiți-vă ce au făcut 12 oameni. 12 oameni au schimbat omenirea asta. În ce? Mulți, mulți. Ziceau, nu se poate. Au devenit creștini acei oameni
și au schimbat comunități întregi. Nu au schimbat dintr-o dată, dar în timp. Dar noi suntem aici de mult timp. Sunt oameni, așa cum spunea și Gheorghe, oameni care sunt de 40 de ani aici. Noi suntem oamenii care trebuie să schimbăm totul acum. Păi asta e. Asta e discuția pe care vreau să o facem în această două parte. Importanța participării, pentru că sunt oameni de 40 de ani, sunt conaționali de ai noștri care ne privesc sau care nu ne privesc, care au obținut cetățenia italiană și au deja toate instrumentele să voteze. Nu trebuie să se mai înscrie, să vină să discute cu Laura Văsii pentru procedura care trebuie să o facă să se înscrie. Da. Deci trebuie să ne concentrăm mult pe comunitatea, acea comunitate antică, acea comunitate veche de români, pentru care au venit înainte de 89 aici, care au stat tot timpul ascunși pentru că nu s-au regăsit în emigrația nouă, asta mai economică, pentru că noi suntem mult mai vizibili, participăm, suntem probabil mulți și foarte mulți muncitori care îi vezi pe șantiere, pe schele, sunt vizibili. În schimb, comunitatea veche, dinainte de 89, a rămas în conservare, ascunsă acolo, nu a vrut să iasă, să discute, să dialogueze și să se lupte, pentru că au fost și puțini, într-adevăr, nu au avut pârghile care sunt acum, nu au avut oportunitățile astea, nu au avut drepturile care sunt acum. Dar trebuie să-i trezim și pe aia din somnul ăla de veci. Haideți, așa fraților, e, da. Haideți să facem ceva împreună. Acum, pentru comunitatea asta care trăiește greu, zi de zi, probleme, crize economică, criză politică, totul se abate pe comunitatea asta, distanța față de țară, distanța față de cei dragi, sunt toate probleme care face cu atât mai mult ca proiectul nostru să fie unul real, să obținem un rezultat. Da, haideți, ieșim cu toții, înscrieți-vă pe aceste liste electorale. Deci este nu un drept, este o obligație, o datorie. O datorie față de cei mai cu probleme din comunitatea noastră, care nu reușesc, chiar nu pot, nu au rezidență, nu pot participa. O datorie față de copiii noștri care vor rămâne aici. Nu e normal, nu e normal. Asta o spunea Laura Văsii și era o critică care o aducea aproape nucleului de prieteni celui mai intim. Nu e normal ca să întâlnim la biserica ortodoxă, la oricare altă biserică în Roma, copii care nu vorbesc limba română. Și încă ceva. Noi ca și români sau fiii noștri, noua generație care va veni, nu va trebui să-și ceară scuze că sunt români. Noi nu trebuie să ne cerem la nimeni scuze. Frică. Nu e adevărat, e greșit cuvântul. Nu este frică. Oamenii se ascund pentru că sunt lucruri care nu i-au făcut să fie mândri. Dar noi nu ne cerem scuze pentru nimic că suntem români. Noi iubim România și noi am purtat România aici. Noi suntem România aici, la Roma. Când zici Roma, zici România. Când zici Daniel, când zici Laura, când zici Gheorghe, când zici Eugen. Ce spui? Zici România. Pentru când zici Dacia TV, zici... Da, așa este. Când zici Dacia TV, uite acolo. Zici România. Când zici România, zici sânge românesc. Aici, pe teritoriul Italiei, la Roma, în venele noastre și în venele fiilor noștri, curge un sânge românesc. Nu ne pasă ce va fi cu următoarea generație. Tocmai de asta, noua generație nu trebuie să aibă acea frică în ei. Ei va trebui să spună atunci când vor fi, să zicem, angajați în poliție, în Academia de Poliție, unde vor lucra, ingineri, va trebui să fie mândri să spună noi suntem români și avem principii. Cum să mândri italienii în America, care au condus New York-ul, au dat președinți în America, au dat senatori, au dat oameni dintre cei mai puternici. Așa este, conducă sindacul de New York. Noi pentru asta suntem aici. Noi zicem, am venit pentru un timp să facem niște bani, să ne ridicăm o casă în România. Am zis noi. Dar Dumnezeu în planul lui a avut altceva. Vă duc acolo să fiți o mărturie pentru țara în care sunteți. Să străluciți, să dați gust. Chiar Hristos zice în Biblie, zice, voi sunteți sarea pământului. Sarea dă gust. Noi trebuie să dăm gust societății unde suntem acum. Sarea, ce mai face?
ține acel produs, îl ține bine, să rează. Deci noi trebuie să ținem și la ceea ce suntem noi. Nu trebuie să uităm de unde am plecat și ce suntem. Când ne ascundem după dege, dar tot aia suntem. Va trebui să rămânem aceia și trebuie să implementăm și inima copiilor noștri, tradiția noastră. Cine suntem noi și care este scopul nostru? Românii sunt aici să producă ceva în bine. Vă rog, stimați telespectatori, vă rog, dragi invitați, vă rog să reflectați cu atenție la întrebările care și le pune Daniel Firiza în această seară. Cine suntem noi? Ce căutăm noi pe aici? Ce vrem noi de la aceste locuri? Ce vrem noi pentru copiii noștri? Și o să vă dați seama că avem cu toți același obiectiv. Vrem mai bine. Pentru totul. Pentru copiii noștri, pentru noi, pentru cei care ne înconjoară, pentru seminii noștri, pentru cei dragi. Noi vrem mai bine, vrem mai mult. Atunci ce trebuie să facem? Să ne implicăm. Da, corect. Să participăm, pentru că facem politică. Facem politică în fața televizoarelor. Și înjurăm și de sfinți, și de una, și de alta, pe un politician care apare pe sticlă. Și spunem, uite și pe ăsta, mincinosul ăsta, coruptul ăsta. Dar cine l-a pus acolo, pe coruptul ăla? Când vorbim de România, cine l-a pus? Gălețile de plastic date? Sacoșele cu pește? Sacoșele cu mălai? Aia l-a pus acolo. Nu l-a pus conștiința noastră și voința noastră. Nu l-a pus acolo un proiect sănătos. L-a pus acolo niște găleți. O manipulare continuă. Noi trebuie să revedem un pic relația cu acești oameni, politicieni, reprezentanți. În cazul de față aici nu avem politicieni, avem niște oameni de bine, reprezentanți, care vor să facă ceva. Și vor face ceva, cu siguranță. Și dacă dumneavoastră, vreunul dintre dumneavoastră, spuneți să se ducă ca și ceilalți politicieni. Și dacă spuneți acest lucru, tot se vor face ceva acești oameni, că au început ceva și nu îl vor lăsa așa ușor. Trebuie să ne implicăm, fraților, trebuie să ne implicăm și asta, din acest motiv aș vrea să ne dedicăm mult, mult pe dezbaterea asta. Implicare civică, obiectiv real. Să pornim concret, Eugen. Dragi români, locuitori ai Romei, astăzi, pentru alegerile pentru primăria capitalei, voturile noastre contează foarte mult. A venit momentul și avem oportunitatea să votăm acum pentru drepturile noastre cetățenești. Să votăm acum pentru a ne promova și conserva patrimoniul nostru de cultură, de limbă, religie, istorie și toate tradițiile noastre românești. Să luptăm acum pentru ca, virgulă, copiii noștri să nu trebuiască să aștepte 18 ani să devină cetățeni italieni. Ei trebuie să fie cetățeni italieni imediat. De ce trebuie să fie discriminați deja din clasa 10, din clasa 6, 8, când încep să priceapă, se simt marginalizați? De ce nu pot să spună cu mândrie, noi suntem români? Uite, asta e fortul nostru românesc, asta e muzica noastră, asta e teatrul nostru, noi suntem urmașii lui Emil Cioran, al lui Constantin Brâncuș. De ce trebuie să nu fim mândri de treaba asta? Să ne facem cunoscuți, să ne facem cunoscuți chiar majoritarilor și o să obținem respectul lor. Ei trebuie să ne respecte, nu numai pentru cum, ci pentru că suntem ceea ce suntem. Noi suntem avem o religie ortodoxă apostolică. Nu am fost creștinați cu Biblia șaua calului, ca și în America. Noi suntem europeni. Trebuie să ne recucerim și să ne folosim drepturile. Când vorbim de creștinare, vorbim de religia pe ansamblu. În ansamblu, da. De toate confesiuni. Dar pentru că avem mai multe... Pentru că este o discriminare din partea majorității care ne consideră ceva mai în spate, ceva mult inferior, înapoi, mult inferior. Nu mă refer că sunt diverse culte religioase, mă refer la faptul ca și cum am fi păgâni. Noi nu suntem păgâni. Poate eram creștini înaintea lor. Ferească Dumnezeu. Păi, mai creștini decât în țara românească, decât în România, nu cred că... Noi suntem aici să demonstrăm cine suntem și ce valori purtăm în noi. Pentru că noi am venit din România cu valori. Și noi trebuie să transmitem. Corect.
trebuie să le transmitem. De aceea avem o datorie. Avem nevoie ca să putem să le transmitem, avem nevoie să fim legitimați, avem nevoie să fim acolo unde putem să dăm voce tuturor celor care sunt conaționalii noștri. Deci este foarte important ca românii să meargă la vot în 5 iunie. E important pentru tot ceea ce a spus amândoi, e important pentru ceea ce ți se întâmplă zi de zi, de când te-ai sculat și până te-ai dus să te odihnești după zi de muncă. Fără a fi legitimat, fără a avea în spate așa zis armată în sensul bun al cuvântului, nu vom reuși niciodată să facem ce ne propunem. Astăzi s-a sărbătorit Nu ajunge Asociația Românilor sau Dacia TV, nu ajunge. Trebuie să fie un fenomen de masă, iar fenomenul de masă îl dă masa însăși. Astăzi s-a sărbătorit în religia ortodoxă și în altele Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință. Dar pentru a birui trebuie să participi. Ca să particip, înscrieți-vă la vot, români, votați pentru români. Asta trebuie să facem. Deci, poate că pentru telespectatorii care n-au urmărit ciclul de emisiuni și proiectul nostru, ne consideră nedrepți ca și discuție în platou. Când într-o zi sfântă, Sfântul Gheorghe, patronul biruinței, noi vorbim despre voturi. Voturile sunt instrumentul final prin care noi ne arătăm forța adevărată. Dar aici vorbim de cu totul altceva. Voturile le lăsăm. Haideți să le lăsăm deocamdată, pentru că am zis implicare civică, datorie civică și obligațiile care le avem. Astăzi noi vorbim despre ce avem nevoie, despre cum trebuie să ne raportăm în relația cu societatea în care trăim. Pentru că suntem o masă de oameni puternici, de care depinde economia italienească, mult, foarte mult. Suntem oameni de care depinde siguranța a milioane, sute de mii de familii, a căror românii noștri le dau asistență, să îngrijesc de copii, să îngrijesc de bătrâni. Suntem oameni care dau serviciu profesional de cea mai înaltă calitate în spitalele italienești. Eu am întâlnit directori de spitale aici în Italia care mi-au confesat că s-a schimbat viața lor profesională de când au întâlnit românii. Calitatea serviciilor, pacienții, totul se schimbă când întâlnești românii. Sunt binecuvântați de Dumnezeu, sunt oameni prea, prea puternici, prea încărcați de o experiență care reușesc să o transmită ușor. Asta trebuie să facem acum. Pentru cine înțelege cifrele, numerele, Eugen, pot să dau două date făcute de un institut de cercetare în iunie 2015 pentru municipiul 15. Românii reprezintă 9,5% și aduc 6,8% din veniturile locale. E o cifră. Pentru această cifră trebuie să avem reprezentanță de 10% și considerându-ne ca și forță de muncă de la 9, la 6, este o diferență minimă, așa că e o participare enormă. Calculează că sunt copii și bătrâni mai puțin. 3/4 din populație muncește. Da. În practic, asta e adevărat. Un alt studiu arată că italienii au pierdut în 2012 3 milioane de locuri de muncă și stranierii au câștigat 1.600.000, din care românii reprezintă 27% din populația stranieră. Procentual, la fel, deci la cine îi place să se joace cu numerele, își dă seama și realizează că nu suntem chiar de nicăieri, de neglijat. Nu, din punct de vedere economic. Împingem această locomotivă. Împingem această locomotivă sau măcar o ținem pe linia de pluture barca. 56.000 de firme înființate de români în Italia, care participă aproape cu 2% la PIB-ul Italiei. Raportat la cel al României, care este de 10 ori mai mic, imaginați-vă că aceeași forță de muncă,
antreprenorială care o avem aici, oameni de afaceri români care avem aici, dacă i-am duce în România, da? Nivelul de trai s-ar îmbunătăți cu 20%. Fraților. Iar Italia ar intra în colaps. Italia a intrat categoric în colaps. Dar imaginează să-ți duci această resursă în România, să-i ajute Laura Văsi și voi, din calitate de consilieri, prin programe, să se reîntoarcă acasă, pentru că printre drepturile și obligațiile pe care trebuie, drepturile care trebuie să le protejați și proiectele care trebuie să le implementați, sunt convins că în programa electorală am citit și am văzut, unul dintre proiectele cele mai importante este să-i ajutați pe românii interesați să se întoarcă acasă, să-i ajutați prin programe. Să-și continue viața, afacerea și să-și poate... Să fie o alegere inteligentă, o alegere făcută cu conștiință, nu să te arunci, asta este, de asta am pus-o pe programul electoral, pentru că este foarte important în momentul în care tu ai decis după 10, 15 ani, 20 de ani de a sta într-o țară străină, să știi cu ceea ce te întâlnești în țara ta, pentru că e adevărat că tu ești născut acolo, ai trăit o parte din viața ta acolo, dar este adevărat și faptul că tu ai stat departe de acea țară și poate ai pierdut contactul cu societatea. Nu ajungi ritmul, să te duci doar în august și în decembrie ca să-ți dai seama cum e lucrul. Da, poți să-ți dai seama, dar nu ai percepția care o ai când stai zi de zi. Deci este foarte important pentru cei care vor să se întoarcă în România să le putem da aceste informații, să-i putem să-i monitorăm și să-i ajutăm, să-i ducem de mână ca niște părinți, să-i ajutăm să se întoarcă înapoi, dar în mod inteligent, în mod conștient, măsuri și hotărâri luate cu cumpăt, nu hazardate, fără să piardă omul bani, pentru că știm că au fost foarte mulți care au plecat cu această lipsă de proiecte și de informație și au mâncat toți banii care i-au pus deoparte ani, ani de zile și s-au întors înapoi și au reluat-o de la capăt. Deci nu trebuie să întâmple aceste lucruri. Deci trebuie să-i ajutăm, trebuie să fim acești, noi ca virgulă consilieri, trebuie să fim ca niște părinți. Să-i ajutăm, să-i îndrumăm, să-i ducem de mână. Vrei să te duci în România? Suntem aici. Hai să te ajutăm. Vrei să rămâi în Italia? Ai probleme cu copiii? Unde? În școală? Nu reușești să înveți limba română că nu ai timp pentru că ajungi seara acasă obosit. Ok, ne ocupăm noi de asta. Ai probleme la grădiniță, înscrierile pe care s-au făcut, este net, evident că comunitatea românească a fost dezavantajată. Atunci consilierul pe primăria generală și cel municipal facem echipă și începem să vedem de ce, cum, începem să ne batem pentru ei. Lipsesc case, lumea a rămas fără servici, sunt pe stradă, îi ajutăm. Toți cei care sunt pe sub poduri. Avem orașe cu zero de șomaj. În Italia nu se întâmplă acest fenomen. În România, da? În România se întâmplă. Să-i ajutăm. De ce să stea sub poduri în Italia? Să le redăm demnitatea. Să le redăm încrederea în ei însăși. Să le redăm o viață de om. Deci noi trebuie să fim părinții acestei comunități. Doresc să revin la o idee mai veche de-a mea și probabil o să reușim să punem în aplicare. Am discutat și cu Eugen și cu Laura, chiar și cu reprezentanții guvernului. În modul că reprezentatul în primăria municipiului și la primăria generală se devină, o să facem un proiect de calificare, să-și aducă oameni din mediul privat și din mediul asociativ, în modul că se devină un adevărat expert local, expert al comunității, care va identifica de ce are nevoie Eugen, care e problema lui Daniel, ce trebuie să facă Laura să se întoarcă în țară, va avea pârghiile, va cunoaște legislația internă, se va documenta, va fi preparat efectiv pentru a identifica probleme și diferite soluții speciale pentru fiecare. Da. Deci până când va avea loc acel exod spre România, cred că o să mai dureze un minim 20 de ani. Dar întrebarea este, ce facem noi acum? Noi trebuie să pregătim deja oamenii, exact. Trebuie să fim noi pregătiți. Da. Sunt sigur că, cred că peste 10 ani, chiar acum bănuiesc, în Austria deja se întâmplă, când veți fi opriți pe stradă de către carabinier sau poliție, va vorbi a doua limbă. Mulți deja vorbesc limba română pentru că sunt români. Cum să nu? Deci în spitale avem de face cu medici și profesioniști, asistenți, infermieri români de cea mai
înaltă pregătire. Da. Urmează să avem, cum spui tu, Daniel, inclusiv pe stradă, polițiștii, carabinieri, garda de finanțe, oameni, copii de-ai noștri care au studiat să profeseze aceste deja meserii. Sunt la academie deja. Avem o academie de poliție deja. Formarea tinerilor și a noilor generații și calificarea celor care sunt deja în adolescență și revine tot expertului local care identifică anumiți tineri predispuși pentru anumite meserie. Vorbesc de tinerii noștri, de români. Și, pentru ei suntem acum aici. Poate sună pompastic toate aceste declarații care le fac, dar vreau să știți, nu știu dacă e momentul, Eugen, să spun că noi dinainte de alegeri și a decide de a ne implica în acest proiect, am inițiat un proiect cu Dacia Televiziunea Românilor, Români pentru Români, emisiune în direct, în care deja am gândit să, ca cetățeanul român să participe direct și să ne spună nouă problemele lui la televizor. Și de acolo să plece cu invitații noștri în diferite domenii, asociative, afaceri, administrație, dacă o să fie reprezentanții administrației locale, să plece și soluțiile spre ei. Păi deci, am început o formă provizorie din acest ciclu de emisiuni pe care am zis Români pentru Români și sub titlul Studio Dacia TV Itinerant. Adică nu vor mai fi emisiuni doar de aici. V-ați obișnuit, ultimele săptămâni am făcut câteva probe de emisiuni care au ieșit foarte bine din magazinul La Strada. Dar acest proiect pe care George îl va coordona în bună parte, va fi un proiect mult mai amplu. Vrem să ajungem să facem emisiuni din casă de la dumneavoastră. Să ne primiți în casă de dumneavoastră, unde aveți ce să ne povestiți despre experiența de viață, despre succesul și realizările care le-ați făcut. Vrem să mergem în afacerile românilor de aici, în special, să-i promovăm, să-i cunoașteți, că sunt medici foarte buni, stomatologi foarte buni, că sunt ingineri foarte buni, că au restaurante de excelentă calitate unde vă puteți organiza evenimente. Deci, artizani, pictori. Da. Vom avea un ciclu de emisiuni atât de interesant pe cât eu sper să fie cea mai urmărită emisiune, nu doar aici în Italia, dar și în România. Dar ne întoarcem, pentru că ăsta este un proiect aproape definit, să zicem, George, pentru că știm, se întâmplă, se va întâmpla, indiferent dacă vrea cineva sau dacă nu vrea cineva. În schimb, proiectul celălalt de responsabilitate civică depinde mult de dumneavoastră, dacă vreți dumneavoastră. Și din acest motiv aș vrea să ne concentrăm, să discutăm pe acest argument. Pe implicarea civică de care este mare nevoie din partea românilor de aici, despre îndatorirea civică care o au reprezentanții care s-au prezentat în fața dumneavoastră în această seară, atât față de societatea italienească, cât și normal față de dumneavoastră. Deci aici trebuie să lucrăm. Ce le facem oamenilor ăștia dacă nu-și duc la bun sfârșit programul electoral, dacă nu-și îndeplinesc promisiunile făcute? Sponsorăm în piață publică? Nu. Trebuie să tragem de mânecă, de dimineață până seara. Prin intermediul Dacia TV. Avem. Deci eu voi fi, cum mă cunoașteți, un critic constructiv la adresa acestor invitații ai noștri, pe care eu în momentul de față îi stimez, îi respect, îi consider, cum am spus mai devreme, eroi. Dar mâine poate să nu fie așa. Poate mâine o să fiu un critic la adresa domnilor lor, la adresa proiectelor care le au în dezbatere, pentru că dacă nu vor menține ceea ce au promis, eu rămân în continuare arbitru între dumneavoastră și reprezentanții noștri. Poziția mea de arbitru nu va înclina niciodată mai mult într-o parte sau în cealaltă. Va fi tot timpul în echilibru și voi încerca să-mi fac datoria cum v-am obișnuit în ultimii 20 de ani de când fac voluntariat pentru comunitatea asta. Haideți, dragi invitați, pentru că mai avem câteva minuțele și să le folosim așa cum trebuie, pentru că ne vom revedea peste câteva zile. Avem mâine, Duminica Floriilor, o zi foarte importantă pentru a profita de faptul că ne vom întâlni
în fața unor instituții importante, în fața Bisericii Ortodoxe, dar și în fața bisericilor penticostale din zona Roma Est, mai exact Casilina, Finocchio. Burgheziana, Finocchio. Finocchio. Deci trebuie să profităm de această ocazie, să ne privim ochi în ochi zilele astea, să ne dăm încredere unul celuilalt, adică dumneavoastră, dragi telespectatori, să dați încredere candidaților și candidații să vă dea încredere dumneavoastră. Eu încerc să le găsesc așa oarecare, să le găsesc niște mici defecte scuzabile din punctul meu de vedere, pentru că au muncit atât de mult zilele astea, încât poate nu o să fie tot timpul prompt să vă răspundă coerent la problema pe care o prezentați, dar dați-le o șansă. Haideți să ne dăm o șansă unul celuilalt. Dumneavoastră, candidaților noștri, Daniel Firiță, Laura Văsii și Cristescu Gheorghe și alți invitați, repet, care vor urma aici, vor veni aici în dezbatere, și ei să vă dea dumneavoastră acea încredere pe care o așteptați și de care aveți mare nevoie, de care nu ați beneficiat în ultimii ani. Încrederea de a vă reprezenta. Aveți nevoie să fiți reprezentați, cum am și eu nevoie să fiu reprezentat de oameni corecți și coerenți. Eu am vorbit foarte mult în această stare pentru că sunt așa nevoie să iau și pe ei și pe dumneavoastră, să îi îmbrățișez, să le spun haideți să facem ceva. Încep de la tine, Daniel Firiță, 2 minute, un gând bun și te rog frumos cât mai multe idei, mesaje către telespectatorii noștri. Da. Voi continua tot cu Scriptura. Se spune că e scris în Scriptură că Iisus a intrat în Ierusalim, iar oamenii puneau frunze de palmier, alții își puneau hainele, alții puneau flori și El trecea peste. Și ziceau, Osana fiului David, intră împăratul lui Israel aici, la noi, în Ierusalim. Cred că cea mai frumoasă alegere a fiecărui om este chiar acum, în perioada asta, să fie conștient că singurul care poate să ne îndrepte spre calea cea mai bună este Dumnezeu. Iar singurul care poate să ne dea o inimă bună este tot El, tot Dumnezeu. De aceea vă provoc să aveți o inimă bună și să alegeți cu inima. Alegeți cu inima și veniți să faceți o faptă bună pentru comunitate. Dacă Dumnezeu a trimis pe singurul Lui Fiu să ne salveze pe noi, toată omenirea să fie salvată prin credința în El, noi ce putem acum să facem decât să facem și să învățăm cum ne-a învățat Dumnezeu? Să ne unim și să căutăm să facem doar bine. Iar o faptă bună care putem să o facem acum este să ne provocăm unul pe celălalt la fapte bune. Și consider că acesta este un fapt bun care putem să-l facem. Să ieșim la vot și să alegem ceea ce trebuie ales. Oameni destoinici pentru fapte bune. Noi pentru asta suntem aici. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Foarte frumos. Mulțumesc. Foarte frumos. Laura, te înțeleg, dar un reprezentant puternic rezistă și da, pe... Da. N-am spus că nu face. Eu m-am pus în locul tău când am spus că te înțeleg. Știu că tu ai multă energie, așa că nu. Deci, ce să vă spun? Așa cum am fost zilele acestea, ne-am strâns mâna, ne-am privit în ochi, ne-am surâs, ne-am transmis încrederea unul cu altul. Haideți să mergem mai departe, să ne dăm, să continuăm acest lucru minunat care ni se întâmplă. Haideți să ieșim cu toții, să ne scriem pe liste, să dăm un semnal, să demonstrăm că suntem o comunitate sănătoasă, o comunitate care este plină de gânduri bune. Cum spunea Daniel, să facem alegeri cu inima. Să ne luăm de mână și să ne zâmbim și să mergem înainte, să fim acolo unde strămoșii noștri ar vrea să ne vadă, să ne amintim că Primăria Capitalei Campidogliu are sediu în fața Comunei Litreanu, să ne privească cu mândrie, să spună, uite,
Vezi, urmașii noștri. Am reușit. Au reușit. George, amintește-ți că certificatul de naștere al poporului român rămâne în continuare columna lui Traian, adică monumentul cel mai simbolic acestei nașteri a poporului român. Pot să fac o provocare, scuză-mă. În ziua când vor ieși alegerile, vom trebui toți să mergem la columna lui Traian, în fața acelei mărturii al poporului român. Acelui certificat de naștere. Da. Dragi români, implicați-vă direct și personal. Nu fiți mai prejos de noi. Noi ne-am implicat direct și personal, cunoscând poate mai mult decât voi problemele comunității românești. Voi aveți partea voastră de a participa la vot. Demonstrați că suntem urmașii lui Decebal și Traian. Demonstrați că vroim să lăsăm ceva copiilor noștri ca să nu le fie rușine de noi. Stimați români, nu vă jenați să participa la politica capitalei. Este locul în care noi muncim și desfășurăm activitatea. Ce pot să vă spun? Vreau să punctez ce a zis Eugen, că o să ne monitorizeze și să ne critique. Eu sper că o să ne laud în continuare, pentru că toate proiectele vor porni de la baza comunității, doar de la voi și doar cele care vi se vor credea, care vor veni din sânul comunității, vor fi duse înainte. Înscrieți-vă încă pe listele de vot, mai sunt 2 zile și votați reprezentanții noștri la Consiliul General, doamna Laura Văsâi, reprezentanții românilor în municipii, români, votați pentru români. Foarte frumos, votați pentru români. Dacă emisiunea noastră e Români pentru români, acum votați pentru români. Stimați telespectatori, am participat, am moderat una dintre cele mai frumoase emisiuni. Am un sentiment de împlinire că am ajuns să moderez această emisiune, unde se vorbește despre drepturi, despre reprezentativitatea comunității noastre de aici, de la Roma, unde se vorbește despre obligații, despre îndatoriri, despre frumusețea comunității noastre, despre orgoliu de a fi român. Am trăit acest moment în această seară, față în față cu dumneavoastră, să modereze o emisiune, spun eu, de succes. Și sper ca în arhiva Dacia TV, peste foarte mulți ani, această emisiune să fie un început unei adevărate istorii frumoase a comunității noastre. Pentru că, începând de aici, de la această dezbatere, eu sper că am reușit să vă transmitem acel sentiment de responsabilitate civică pe care ni l-am propus, acel sentiment care cu atâta deschidere Biserica Ortodoxă l-a promovat și îl promovează în aceste zile în rândul dumneavoastră, a enoriașilor de aici, de la Roma, cu atâta credință și deschidere preasfinția sa, Părintele Episcop Siluan, a dat binecuvântare ca în bisericile ortodoxe proiectul de implicare civică despre care noi am discutat în această seară cu atâta ardoare să fie unul realizabil și binecuvântat. Atunci, nu-mi rămâne decât să vă spun, stimați telespectatori, rămâneți în continuare pe Dacia TV, vă rog să vă implicați în aceste zile, să veniți în zilele de luni și marți, până la ora 12, în comandamentul nostru din magazinul La Strada, unde vom continua să facem înscrieri pe listele electorale, ținând cont de faptul că luni este în Italia o zi de sărbătoare, vă așteptăm într-un număr cât mai mare să împărtășim împreună acest minunat proiect, această minunată dorința noastră a tuturora de a fi reprezentați în cel mai important, cea mai importantă instituție din care Imperiul Roman a condus cândva lumea. Astăzi, Imperiul Roman poate să conducă lumea și cu dumneavoastră, stimați spectatori, și cu colegii noștri candidați consilieri la Primăria Romei. Rămâneți cu bine, la revedere!